Dă deasupra satului, ești nebun. Uite, uite cum se vede. Valio! Băi! O să deasupra satului, dă mă. Băi, ești nebun. Nu, cred că așa se vede pe Dunăre. Drona! Se aude drona! Pregătiți-vă de bubuială. Poate se vede ceva. Mamă! Când ați auzit ultimul atac? Duminică spre luni. Ce credeți dumneavoastră că s-a întâmplat? A căzut ceva sau nu? Nu știu, dar una dintre cele 5 care au fost aici în port... Drone? Da. A fost mai... S-a zguduit și casa, s-a zguduit și patul, deci tot. S-a zguduit foarte tare aia. Nu știu. Acum că a căzut pe teritoriul nostru, că a căzut pe teritoriul lor, nu știu, dar... Dumneavoastră ați văzut totul atât de bine? Adică ați știut și câte... N-am văzut, dar l-am auzit. Uh-huh. Fiindcă nu puteam să ieșim afară că ploua, dar dronele le auzeai așa și plus de asta se auzeau și antiaerienele care trăgeau în ele. De la geam se putea vedea luminițele roze. De acum știm că este al treilea atac. Ne-am învățat și noi. Vă este teamă? Teamă ne este atunci când sunt atacurile, dar după ce trec, atunci le uităm. Atunci, în momentul ăla, ne este teamă. Păi ce se aude? Se aude dronele când vin și artileria le atrage de acolo. Vă este teamă pentru că se aud atâtea drone, bombardamente? Păi... Spuneți-ne cum este viața dumneavoastră aici. Păi, când e bombardamente, sigur că este spaimă. Nu se știe ce se întâmplă. Cum e să vă treziți cu bombardamentul aici la... E la ora 2 noapte să trezești când e somnul. Și să te scoale zgălțăindu-ți casa... Adică trepidează și casa? Da, cum? Și geamurile.